Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru weekend, pentru vibrațiile 28 și 29. Despre vibrația 28 am vorbit deja ieri, însă vă voi reaminti la nivel energetic ce înseamnă și cum se traduce. Vă rog tare mult de aici să luați lucrurile cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, mulțumesc în mod deosebit tuturor celor care îmi sunt alături, pentru că revin aici de fiecare dată cu drag și cu multă voință și curaj. Iar dacă ești aici pentru prima dată, îți doresc bine ai venit. Dacă rezonezi cu mesajele, te invit și pe tine să te abonezi și să apreciezi acest clip. Și înainte de a începe să vorbim despre ceea ce se petrece în weekend, la nivel de potențial, prin propria mea perspectivă, unică de altfel, pentru că sunt unică și voi sunteți unici, vreau să trec în revistă, să împărtășesc cu voi niște gânduri foarte importante, în timp ce unii dintre voi sunteți foarte optimiști și vă încurajați singuri, vă găsiți în informații, liantul, puterea, baza pe care să pășiți cu încredere înainte. Mă gândesc că dacă asta spuneți, asta faceți. Alții dintre voi nu o faceți și vreau să vă spun că pentru ambele variante eu nu fac nimic. Nu am puterea nici să sperii pe cineva, nu am puterea nici să dau putere cuiva. Eu sunt doar un mesager, să îi spunem așa. Sunt ca o frecvență de la radio pe care voi o puteți asculta sau nu. Însă voi singuri vă dați puterea, voi singuri vă speriați. Asta se numește interpretare. Modalitatea în care noi interpretăm viața este proprie, personală și nu are de-a face cu nimeni altcineva. Nimeni din exteriorul tău nu are putere asupra ta. Doar tu interpretezi ca și când cineva are puterea de a te ridica sau puterea de a te doborî. Este modalitatea în care vezi tu lucrurile, cea care te urcă sau te coboară. Mai apoi, interpretarea voastră vă duce către secretarea hormonilor de fericire sau de echilibru sau cei care ne ajută și ne motivează sau cei stresului. Îi lăsăm deoparte pe cei buni pentru că de acolo lucruri bune urmează să apară. Îi luăm în calcul și în discuția astăzi pe cei care produc stres, respectiv cortizol și adrenalină, care vă schimbă chimia corpului. Implicit, toate mesajele acestea se duc către creier. Cu cât vă veți supăra voi mai tare, cu atât mai tare va fi stresul trimis de voi în creier. Creier care va acționa în consecință și pe măsură ce veți fi mai nervoși, mai neiertători, mai frustrați, mai doborâți, veți lua decizii mai nefericite pentru voi și veți exersa în fiecare zi în aceeași stare pe măsură ce tot interpretați astfel informațiile, situațiile voastre de viață, toate se duc în subconștient și în fiecare zi când veți deschide ochii, așa veți da tonul zilelor voastre. Nu se vor produce schimbări, nu se va întâmpla nimic bine în viața voastră, pentru că acel bine trebuie sigur că da și el exersat. Mai apoi, luăm în calcul faptul că în viața noastră jucăm un rol. Toată lumea în care trăim este o scenă, la propriu. Suntem într-un joc, ale căror reguli se tot schimbă. Ideea nu este să alergăm după regulile care se tot schimbă, să vedem ce s-a mai actualizat între timp. Ideea este să ne dăm seama că suntem într-un joc și că noi avem un personaj de interpretat, dar tot noi putem să ne dăm seama ce face și cum se descurcă personajul nostru în acest joc prin postura de observator. Atunci când înțelegem aceste lucruri, tot noi conștientizăm că avem puterea să schimbăm și regulile jocului, pentru că toți suntem participanți în mod egal la această viață. Împarți, practic, planeta, spațiul fizic, cu oameni care au diverse niveluri de conștiință. Unii sunt mai așa, unii sunt mai așa. Unii sunt picați de tot. Picați foarte jos în frecvență și aceea, oricât de mult ai vrea tu să facă bine, nu vor face. Pe unii dintre ei ai întâlnit și te-au pus la pământ. Dar, pentru că așa ai ales, puteai să alegi să te ridici,
puteai să alegi să nu te lași afectat de asta. Poate nu știai informațiile pe care eu astăzi le transmit, dar le știi de astăzi înainte. Mai permiți aceste interpretări de acum înainte sau începi să exersezi binele în viața ta? Noi, oamenii, suntem constant în starea de victimizare, de victimă. Și ne uităm la planul exterior și în permanență spunem ce ne-a făcut X și Y, fără să ne dăm seama de fapt că noi am ales să credem asta, că noi am dat putere acelui eveniment declanșat de X și de Y să ne facă rău. X și Y, da, poate au vrut să ne lovească în cap, însă noi ne puteam retrage de acolo. Nu vorbesc despre cazurile foarte complicate pe care, prin rezonanță, prin proximitate, prin faptul că am vibrat la fel, da, în acest plan fizic, le-am atras. Ne întoarcem la aceștia care sunt într-o conștiință foarte, foarte joasă. Sunt tot oameni ca și noi. Suntem toți, la bază, veniți din același concept, din același proiect, inițiați. Acum, în funcție de ceea ce credem și de cât de mult vibrăm noi jos, stresați, supărați și așa mai departe, îi vom întâlni mai mulți pe cei în conștiință joasă și viețile noastre nu se vor schimba. Atragi și te încăpățânezi și insiști să fii cu un om care poate este pe vibrație joasă, până la urmă se întâmplă o aliniere, urci tu, cobori tu, urcă el, coboară el, dar el, dacă nu se schimbă, îți va reproduce situația din trecut și va face același lucru. Și atunci, ce crezi că este mai bine? Să te întorci acolo unde ți-a fost rău sau să eviți vreo catastrofă? Pe lângă toate acestea, toate momentele de stres declanșează în corpul tău și prin sistemul endocrin boli. Boli pe care tu le manifesti și le somatizezi din nemulțumire, din nefericire. Cancerul este boala omului nemulțumit. Nemulțumit de sine, nemulțumit de ceilalți, nemulțumit de evenimente, etc. Sunt foarte multe detalii, sunt foarte multe informații pe care le puteți citi și le puteți descoperi. Apoi, modalitatea în care gândești tu este aceeași dintotdeauna, încă din copilărie. Și trebuie să înțelegi acest mecanism. Noi avem foarte puține gânduri noi. Pe măsură ce omul evoluează, atunci are capacitatea să descarce din mentalul colectiv, din câmpul de energie, informații noi. Până ce nu evoluează, până ce nu te aliniezi tu la bine și le exersezi, nu ai cum să descarci informații noi. În consecință, ești același om de 40, 50 de ani, 30 și așa mai departe, pentru care viața, nu putem contrazice acest lucru, a fost nefericită. În permanență poți să faci această schimbare. Schimbarea bine, și am mai spus anterior, în etape. Poți folosi tehnica lui 21, 3 săptămâni. Poți folosi ce tehnică vrei tu să exersezi binele, să te uiți și la lucrurile bune din anumite ipostaze, din anumite situații, pentru că ele există. Numărul 28 vorbește despre nemurire, vorbește despre totalitate și despre lipsa de scop sau lipsa de motivație, lipsa de direcție. În timp ce numărul 29 vorbește despre devotament, vorbește despre angajament și despre dezinteres. Așadar, eu nu pot nici să sperii pe cineva, nu pot nici să împuternicesc pe cineva. Este doar interpretarea voastră cea care vă duce către aceste concluzii. Nici lumea în care trăim nu a fost creată de mine. Eu doar studiez mecanismele din spate și o înțeleg poate mai bine ca alții. Poate am avut experiență în alte vieți, poate m-am născut cu 10 capete. Nu, e o glumă. Nu contează. Dedic timp vindecării și înțelegerii lumii în care trăim. Acum, puteți face capătul YouTube-ului pe nișa în care și eu mă regăsesc, la tarot, etc., etc., etc. Veți găsi mesaje în funcție de conștiința omului care stă la pupitru. Dacă omul respectiv este pe un anume nivel de conștiință, veți auzi un mesaj. Dacă alt om este pe un alt nivel de conștiință, veți auzi alt mesaj și așa mai departe. Vă vor ajuta mesajele? Poate da, poate nu. Nu le luați ad literam, ascultați la toți
și de nimeni. De ce? Pentru că în permanență omul proiectează pe celălalt și așteaptă din exterior. Nu are nimeni din exterior cum să te ajute. Nu are nimeni din exterior cum să te ajute. Nici o forță colosală, pentru că tu ești tot una cu forța colosală. Tu trebuie să devii înțelept și să te scoți de aici. Viața ta este alegerea ta. Să vedem pentru weekend 2 grupuri, asul de monede, asul de spade, după care urmează citirea săptămânală, săptămâna viitoare, cu energia din acel moment. Încep cu asul de monede. Opt de spade. Spânzuratul. Regina de cupe. 8 de cupe. Ce văd aici este vibrația nemulțumirii, exact cum am spus. Și energia indică o schimbare de perspectivă pe care o poți aborda sau nu, sigur că da, alegerea ți aparține. Ești blocat. Poate nu-ți merge bine la locul de muncă, poate nu-ți merge bine acasă, ai o nemulțumire, ceva te apasă, se întâmplă niște lucruri. Lucrurile acestea se întâmplă cu un scop. De foarte multe ori sunt teste ale noastre pentru noi, pentru a vedea dacă putem trece la următoarea etapă, iar alte ori sunt pur și simplu sabotaje ale sistemului, ale jocului în care trăim. Acum, noi ne putem schimba mereu perspectiva, pentru că avem sclipire de geniu, avem scânteia aceasta de geniu în noi, creativitate și imaginație, să ieșim de aici. Putem depăși acest blocaj prin capacitatea noastră de a manifesta ceva și ne putem îndepărta de mentalitatea de victimă, de blocajele în sine sau de situațiile care ne displac. La nivel de relații, s-ar putea să fie pentru unii dintre voi un weekend liniștit, să se anuleze niște planuri, dar care vă fac bine, care vă oferă potențial de regenerare, potențial de vindecare, vreți să stați acasă, vreți să stați mai mult în mediul vostru stabil și acolo unde vă simțiți mai mult în siguranță. Pentru alții dintre voi se ridică niște blocaje și aceste blocaje, când se ridică, vă permit vouă să faceți o călătorie, să faceți niște lucruri pe care vi le doriți, pentru că după 8 de cupe urmează un 9 de cupe. Asta înseamnă că toată energia din acest moment prezent, pentru că o avem pe Venus în Scorpion, vă îndrumă către emoție, iar inima, cum este magnetică și lucrează pe emoție, mișcă energia. Emoție este energie în mișcare, deci se pot debloca niște lucruri care v-au produs foarte mult stres anterior. Pentru cei care sunteți singuri, din nou, schimbare de perspectivă. Trebuie să vă uitați mai mult la lucrurile care au funcționat bine. Încercați să lucrați cu voi mai mult de atât, pentru că este un mod de a vedea lucrurile care vă blochează în acest moment, dar asta nu înseamnă că voi nu vă puteți găsi un partener. Apoi, pentru cei care aveți relații deja formate, există un blocaj sau o nemulțumire. Nemulțumire pe care o depășiți. Se deblochează ceva, ajungeți la o stare de împlinire, treceți peste niște supărări care poate au legătură cu planul medical sau cu voi înșivă. Pur și simplu, cu această stare emoțională, nevoia de a fi mai profunzi, de a ne conecta mai mult, de a sta mai mult unii pe ceilalți. Marte în Rac aduce această nevoie de a fi protectorul familiei și dacă tu nu simți sprijin din partea partenerului, s-ar putea să fii declanșat emoțional. Acum, aveți grijă la ce am spus, la hormonii stresului, pentru că, uite, direct ei au apărut. Eliberează-te de stres și de adrenalină, dormi. Dacă nu poți face altceva, dormi, odihnește-te, relaxează-te citind o carte, ceva ce nu implică niciun cost adițional, ceva ce îți este foarte la îndemână pentru că îți va face foarte mult bine. În planul medical, toate blocajele tale, toate durerile tale au cauze emoționale și mentale și au legătură cu dragostea de acasă. 3 de spade, uite, cavalerul de cupe și lumea. Un weekend reușit, un weekend prin care poți trage o concluzie foarte înțeleaptă, un weekend în care primești o veste care te bucură, un weekend în care îți poți face niște planuri noi de viață și să fie niște planuri îndrăznețe, pentru că văd că ești într-o oală cu presiune, ești într-un punct de saturație major, ceva trebuie să se schimbe și ai nevoie de curaj.
Fă pași în felul tău, fă pași intuitiv. Gândește-te, lasă-te să simți și să-ți permiți să vezi ce anume se poate întâmpla, fără să analizezi prea mult riscurile, pentru că atunci când ești aliniat cu intuiția ta, nu ai cum să dai greș. Poate fi vorba despre migrene, dureri de cap pe care să le ai la început de weekend, dar pe care le poți ține sub control sau le poți îndepărta prin hidratare și prin săruri. Ai corpul inflamat de alimente care inflamează. Noi nu ne îngrășăm din cauza zaharurilor neapărat, ci a alimentelor care ne inflamează corpul. O întâlnire. Să te pregătești de o întâlnire. Ori nu ți-au ieșit niște planuri și te-ai supărat, dar în loc să te superi, mai bine te bucuri pentru că mai ai o șansă. Ori se întâmplă să nu-ți iasă ceva și în loc să te superi, mai bine te gândești cum să faci să descurci situația respectivă, pentru că poți, pur și simplu, și vei vedea că repede se întâmplă ceva ce tu îți dorești, repede ai o reușită, poate fi și o vizită în sfârșit. Uite, vrei să schimbi ceva în viața ta, casa, locul de muncă, mașina, ceva, partenerul de viață unii, și se poate face acest lucru, doar că ești prins tu aici, în gândurile tale, și îți spui în fiecare zi, nu pot, pentru că, sau mi-e greu. Cu cât spune mai mult mi-e greu, cu atât ne va fi mai greu, chiar și atunci când nu vrem să ne fie greu. Tu ești agentul schimbării în acest weekend. Poți să-ți transformi weekendul în ceva foarte, foarte bun. Poate fi vorba despre vecini sau cineva care îți creează ție necazuri, care te blochează, se poartă urât cu tine, începând cu acest weekend să se îndepărteze de tine. Cum se va îndepărta? Magic. Tu îți ridici vibrația, te liniștești, ieși din furie, acolo unde te-ai întâlnit cu acest om care te-a stresat, și nu-l mai întâlnești, dispare. Știți că am în viața mea oameni pe care, dacă nu i-aș fi văzut în poze, nu aș fi crezut că au existat. Nu m-am mai întâlnit niciodată în viața mea cu ei. Nu mai există pentru mine, are sens în realitatea mea, în rutina mea. Exact așa. Nu mai suntem pe aceeași vibrație. Foarte bun weekendul, un weekend în care tu poți reuși ceva, să schimbi ceva, și este împărăteasa și înalta preoteasă. Mai gândește-te la ce am spus. Respinge informația dacă vrei, nu o respinge dacă vrei, alegerea este a ta. Însă, uite, nu-i mai lăsa pe cei din jurul tău să aibă autoritatea asupra ta. Punct. Să vedem ce spun și talismanele. Schimbarea pe care tu vrei să o faci este posibilă. Tu, din planul eteric, tu și forța divină din tine interveniți, și când vine vorba despre prosperitate și când vine vorba despre împlinire, despre lucruri armonioase într-o relație de cuplu, în relația ta de cuplu la tine în casă, tu când vine vorba despre progres sau despre sănătatea ta. Placă veche, trebuie să-ți dai seama că de fiecare dată hrănești gânduri vechi. Hrănești aceeași situație, repeți același tipar. Pe de altă parte, este foarte important să te protejezi în acest weekend. Nu face efort deosebit, mai mult decât este necesar, strict necesar. Un zâmbet, un motiv de bucurie, o vizită, o achiziție. Uite, este o chestiune de voință. Voința ta, acțiunea ta și intenția ta îți schimbă viața. Tu îți schimbi viața. Focul cosmic și ciocanul lui Thor, adică scânteia de geniu, partea asta electrică, da? Electricitate, atenție la electricitate, sau pur și simplu este vorba despre credință veche. Credință veche. Ai parte de căldură, atenție la temperatură, atenție la informațiile pe care le auzi, care te pot virusa și îți ridică temperatura corpului. Foarte bine că îți ridică temperatura corpului, glanda tiroidă încă îți funcționează, este suficient de capabilă să-ți ridice temperatura corpului, pentru ca limfa să-ți poată lucra, să scoată tot mucusul și toate toxinele pe care tu le-ai acumulat, adică toate informațiile, toate blocajele pe care tu le ai acolo. Sau uite, s-ar putea să primești o veste, s-ar putea să primești ceva care te bucură. Unii dintre voi puteți să vă înfrumusețați viața, puteți să vă schimbați complet și aspectul fizic, să țineți diete, să vă însănătoșiți, să faceți mișcare.
Omul are la îndemână tot ce vrea. Poate tot. Bineînțeles, în acord cu niște legi universale. Nu să facem rău altcuiva. Și asta putem să facem, dar există ordine, da, cosmică, care ne întoarce răul pe care îl facem. Se ivește o ocazie pentru tine să faci schimbarea la care te gândești. Se ivește o ocazie să mergi către ceea ce îți dorești, dar nu către obiectul pe care îl vrei, nu către persoana pe care o vrei, neapărat dacă nu sunt bune pentru tine, ci către ceea ce este pe frecvența ta, către ceea ce ție îți face bine acum, astfel încât tu să fii în siguranță și să continui jocul pe care toți îl jucăm. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul grup. Dacă ai ales asul de spade, care este și preferatul meu de altfel, dintre toți cei 3, suita spadelor este cea mai grea, dar nu atunci când vezi. Este grea atunci când tu știi adevărul sau vezi mai multe unghiuri, mai multe lucruri. Mi-a spus cineva foarte drăguț: ferice de tine, meme. Așa pare că este ferice de mine, dar eu când văd lucrurile de mine nu-i ferice. Deloc. Ani de zile am tăcut și n-aveam cu cine vorbi. Faetonul. Turnul. Împărăteasa. Lumea. Ce frumos. Aveți numai arcane majore, vedeți? Aici intervine o componentă foarte interesantă pentru voi. Cumva se întâmplă niște lucruri pe care s-ar putea să nu le puteți controla, dar care au scopul și menirea foarte puternică de a vă duce pe voi în locul potrivit în acest moment, lângă oamenii potriviți. În acest weekend se poate da startul unor lucruri surprinzătoare, bune, care să vă ajute să evoluați, să vă împliniți, să fiți bine. Progres. Atenție la mașină. Atenție cum conduceți. Asta este singurul lucru mai delicat să spun aici. Pe de altă parte se întâmplă ceva neașteptat, o vizită neașteptată, o veste neașteptată, o sarcină, ceva bun, o oportunitate, niște bani, ceva legat de iubirea voastră se poate întâmpla. Nu vă temeți, este chestie de interpretare. Cum interpretați lucrurile. Temperanța. Să vă păstrați calmul. Eremitul. Și 9 de cupe. La celălalt grup a apărut 8 de cupe și am spus că mergeți către 9 de cupe. Vedeți, voi cumva parcă sunteți cu un pas în față sau urmează așa o altă etapă în viața voastră în care prin foc și spade trecut am și am ajuns la ceea ce îmi este bine. Să mă simt bine, să fiu în siguranță, să fiu mulțumit cu ceea ce am. La nivel general așa sunt vești care te scot puțin din zona de confort, dar îți aduc și foarte mult entuziasm, iar energia îți spune să rămâi calm, să nu te entuziasmezi foarte tare, să nu te încânți extraordinar de mult în acest weekend, ci să rămâi mai degrabă obiectiv, pentru că, uite, așa reușești să începi ceva nou, să atingi această stare de beatitudine. Este o dragoste împlinită aici, este un lucru bun, este o ruptură care se repară, este cineva care iese dintr-o stare de izolare, este o reușită, este o apropiere de cineva, este cineva care cedează. În zona aceasta profesională, ceva nu-ți place la locul de muncă și vrei să iei o acțiune imediată, vrei să-ți dai demisia sau poate, nu știu, ai nervi, vrei să spui cuiva ceva anume. Eremitul spune nu. Ține pentru tine, pentru că, uite așa, îți va fi ție mai bine și vei înțelege în scurt timp de ce. Stai liniștit că ceea ce te frământă în curând se termină. Pe de altă parte este vorba despre curaj și despre control. Curajul de a-ți controla ce? Emoțiile, curajul de a fi liniștit, realist în căutarea lucrurilor pe care tu le vrei sau în atingerea obiectivului tău acum. Prin disciplină și prin structură atingi asta. Nu prin rebeliune, nu prin grabă.
În zona medicală, s-ar putea să te simți un pic nervos, s-ar putea să nu dormi bine pe parcursul acestui weekend, însă vei vedea că prin a-ți iubi corpul, prin a te hidrata, prin a bea ceaiuri, prin a bea lichide, prin a lua diverse vitamine, te vei simți mai bine. Cei care sunteți singuri, să știți că puteți cunoaște pe cineva la o petrecere. În zona relațiilor de cuplu, aici sunt niște vești, te surprinde ceva, este ori o călătorie rapidă pe care trebuie să o faci, dar care are un lucru bun, nu știu, dacă sunteți însărcinate, doamnelor, dacă urmează să fiți bunici sau domnilor, dacă urmează să fiți bunici, se întâmplă un eveniment frumos sau cineva vă anunță că se întâmplă ceva bun și este așa din scurt, neașteptat. Cei care v-ați despărțit, aici poate vestea a venit fulger pentru voi și acea despărțire are un rol important în viața voastră. Este cea mai bună, cum să vă spun, învățătură, cel mai bun curs de viață pe care îl puteți face pentru ca voi să fiți fericiți după despărțire. Există viață după despărțire. Aici este un nu. Nu este timpul potrivit să te grăbești, vezi? Este timpul să nu acționezi, să nu faci ceva brusc. Poate fi vorba despre faptul că auzi niște informații și ți se spune să nu le crezi neapărat. Sau tu ai o părere, iar informația, energia îți spune nu este așa, te înșeli, fii mai obiectiv. Avem o întâlnire, fii pregătit să ieși la o întâlnire. Deci ceva se întâmplă, te vezi cu cineva, afli niște vești și ți se spune păstrează-ți calmul. Pur și simplu, păstrează-ți calmul, nu te entuziasma foarte tare. Un semn de apă, Rac, Scorpion, Pești. Venus în Scorpion este aici, iar aici avem semnul peștilor. Foarte interesant. Aici îl avem pe Pluto, aici avem Fecioara, Vărsătorul, aici avem Săgetătorul și Racul. Ceva legat de casa ta, poate fi aici foarte important, ceva legat de familia ta, de părinții tăi, poate fi vorba despre o răsturnare de situație, despre ceva ce se transformă înspre binele tău, ceva ce poți face, ceva cu care te poți descurca în acest moment. De la locul de muncă pot veni niște vești sau nu-ți da demisia, sau dacă vrei acum foarte furios să faci o negociere, în zilele ce urmează, ți se spune, ai un pic de răbdare pentru că se închide luna și apoi urmează un eveniment, ceva de genul acesta. Și aici avem buchetul, uite, nouă, se închide un eveniment și avem bucurie, fericire, prosperitate, iubire și liniște. Se întâmplă ceva care îți aduce ție foarte multă liniște și este ca o dorință îndeplinită. Poate fi vorba și despre faptul că nu te aștepți ca cineva să-ți facă o bucurie și este o bucurie foarte bună. Tot soiul de lucruri, vezi foarte multe arcane majore, practic toate sunt arcane majore, mai puțin 9 de cupe. Și tu, sufletul tău care îți îndeplinește dorința. Tot ce îți dorești tu se poate îndeplini, doar că s-ar putea să existe două modalități prin care să faci aceste lucruri. Ori oscilezi și nu știi către ce să te îndrepți și ți se spune nici așa, mergi pe mijloc, poate fi vreo șansă să cunoașteți pe cineva pe stradă, vorbesc așa întâmplător, și nu te epuiza, nu ceva ce are legătură cu serviciul vostru, cu munca, pentru că avem o albină. Și albinele muncesc, ele muncesc, sunt în folosul umanității. Nu avem albine, nu mai avem nici oameni, nici animale, nici nimic, nici plante, nici nimic. Deci nu face ceva, schimbare majoră la locul de muncă sau nu te mai îndoi. Țipă afară niște copii, vedeți, este această vibrație a dezlănțuirii. Talismanele. O situație care devine foarte ușoară, nu te mai îngrijora, nu îți mai produce atât de mult stres. Devine ușor, se remediază o situație și se remediază oficial. Sau ai un pic de răbdare că devine oficial. Uite, ai un pic de răbdare pentru că ori vei avea dreptate, ori este o chestiune legală, ori sunt promovări la care tu te gândești, măriri de salariu, tot soiul de lucruri care se întâmplă pentru tine, dar nu grăbi situația sau nu te entuziasma. Este mai bine să nu ai niciun fel de așteptare,
Cineva se uită la tine cu admirație, cu foarte multă admirație. Aici, pentru acest weekend, energia vă recomandă să vă relaxați. Uite, să vă relaxați, punct, să vă relaxați. Aveți o mare bucurie, nu știu, este ca și când întâlniți actorul vostru preferat. Sau cineva care vă inspiră pe voi foarte mult. Un berbec și un început, uite, îți vei găsi drumul. Urmează farul, urmează direcția. Nu te abate, rămâi în echilibru. Se repară ceva la tine în casă, în familia ta, repari, rezolvi ceva important la nivel de familie. Aici îl avem pe Jupiter în Gemeni, o discuție și ai 9 de cupe și lumea. Se sfârșește ceva, deci cineva care suferă sau pentru care tu te-ai îngrijorat, scapă de acele probleme. Tratează lucrurile, așa cum am spus în deschidere, în intro. În funcție de interpretarea ta se va desfășura și acest weekend. Iar aici avem inițialele F, G, J, P și X. Puterea este la tine, cheia este la tine, mutarea este la tine. În funcție de cum muți acum, așa vei avea jocul în desfășurare. Atenție, nu te îndoi și nu cobi. Nu te grăbi și nu cobi. Exact așa, nu te îndoi. Nu te îndoi. Este prea frumos să fie adevărat, ceva de genul acesta. Aici este o figură. Ori ai impresia că cineva îți joacă o festă și nu este adevărat, ori cineva ți-a greșit cu ceva anume și tu ai rămas blocat în acea situație, ori la figurat, totul este la figurat. Ceva de genul, interpretarea ta contează aici. Îmbrățișare și o bucurie, o reuniune, o uniune, un eveniment, dar care ți aduce foarte multă bucurie. Este o reunire, un eveniment care are la bază bucuria. Și ți se mai spune să citești printre rânduri. Exact așa. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți un weekend minunat, să ne reauzim cu bine și săptămâna viitoare. Pa, pa!